Cu ce naturii am greșit, n-am să desleg. Pedeapsa ei n-am deslușit și n-o înțeleg. Povestea celor două Iulii din viața lui Bogdan Petricei cu Hașdeu, soția și fiica, este unică și fascinantă. Istoric, folclorist, filolog și renumit scriitor, provenit dintr-o familie boierească de cărturari din Basarabia, Hașdeu se îndrăgostește în 1865 de o ardeleancă frumoasă pe nume Iulia Faliciu. A fost prima Iulie din viața lui. La puțin timp s-a și căsătorit cu ea. În 1869, la începutul lunii noiembrie, se naște fiica lor, care va fi botezată tot Iulia. Încă de la 2 ani și jumătate, Iulia recunoștea literele alfabetului român și memora poezii. La 4 ani, vorbea franceză și înțelegea germana. Când a împlinit 6 ani, Iulia parcursese deja manualele școlare ale cursului primar. Fetița a început să scrie povești pentru copii și versuri pe teme istorice, chiar înainte de a împlini 7 ani. La 8 ani neîmpliniți, eleva Hașdeu a trecut cumulate examenele pentru cele 4 clase. Iulia Hașdeu, scriitoare româncă de limbă franceză, dar și de limbă română. În primii ani din viață, înainte de a pleca la Paris, Iulia a scris povești, poezii în limba română. Odată cu plecarea la Paris, încă de la 11 ani, a scris în limba franceză. La 20 de ani ar fi devenit prima femeie doctor în litere a facultății din Paris, dacă nu ar fi fost răpusă de tuberculoză. Cu câteva luni înainte de a împlini 19 ani, Iulia a murit. La Paris, Iulia s-a îmbolnăvit de tuberculoză, deși există bănuiala că ar fi plecat chiar bolnavă de la București. 2 dintre profesorii Iuliei de la București aveau tuberculoză. Chiar și o gazdă la care a stat la Paris avea tuberculoză. Boala secolului XIX. Nu exista leac pentru această boală. Toți au crezut că Iulia avea o simplă bronșită, o răceală care va trece. Dar n-a trecut. Pentru tatăl ei, această lovitură a însemnat o cădere în noapte. L-a zguduit profund sufletește și a intrat într-o fază de declin. La 6 luni de la moartea fetei, Bogdan Petricei cu Hașdeu stătea la masa de scris cu mâinile la tâmple. Savantul înțelegea singurele sale opțiuni: să moară sau să înnebunească. Dintr-o dată, mâna i-a pornit într-o mișcare fără astâmpăr. Tâmpla stângă îi se zbătea, iar de îndată pe foaia albă de hârtie stătea scris în franceză: sunt fericită, te iubesc, ne vom revedea. Asta ar trebui să-ți fie îndeajuns. Iulia Hașdeu. Acel mesaj l-a determinat pe Bogdan Petricei cu Hașdeu să practice spiritismul și pentru spiritism a creat acest al doilea templu. El a înțeles că, deși o legătură fizică cu fiica sa este imposibilă acum, le-a rămas cel puțin legătura spirituală. Obsesiv, îi invocă spiritul și, ajutat de specialiști, a hotărât să construiască o casă în care spiritul Iuliei să poată să lășlui. Apoi a început construcția castelului dedicat Iuliei pe domeniul din Câmpina, după planurile și specificațiile fetei pe care el le primea prin intermediul ședințelor de spiritism. Castelul este un adevărat altar de venerație. Templul castelului este învestit cu prestigiul centrului, construcția fiind asimilată unui munte sacru, străbătut de stâlpul cosmic ce unește cerul și pământul. La intrarea în castel, suntem întâmpinați de frontonul, cu ochiul atoate văzător, și anii ridicării castelului. Mai jos, pe ușa centrală, sunt marcate stema familiei Hașdeu, alături de 2 mari devize. Și totuși se învârte, și pentru credință și țară, scrise în italiană și latină. Intrarea este totodată flancată de 2 tronuri pe care sunt săpate cele 7 reîncarnări ale Iuliei și păzită cu loialitate de 2 sfinxi feminini.
la distanță de doar câțiva pași, în interiorul castelului, întâlnim bustul în marmură al Iuliei, soția savantului. Un lucru emblematic pentru castel este modelul din metal, în care se remarcă inițialele fiicei lui Hașdeu. Pe balustrada circulară care mărginește cupola aproape de cerul reprezentat acolo, omul de știință medita îndelung. În domul central găsim un portret al Iuliei realizat de profesorul ei de pictură. Stâlpul central, înconjurat de cele 8 portrete ale membrilor familiei Hașdeu, culminează cu statuia Mântuitorului. În biroul savantului, pe lângă portretele din care el ne privește cu blândețe, se află și tabloul intitulat Visul, care înfățișează într-o atmosferă mitică trecerea Iuliei în lumea de dincolo. Un mic hol face legătura între birou și camera de spiritism, unde descoperim primul manuscris cu mesajul lăsat de Iulia tatălui ei, imnul transmis de ea din lumea de dincolo și câteva fotografii din timpul ședințelor de spiritism. Hașdeu însuși a surprins în acestea aparițiile Iuliei, cu toate că încăperea nu avea nicio sursă de lumină. Locul în care Hașdeu a rupt barierele dintre viață și moarte. Locul în care Hașdeu a reîntâlnit-o pe Iulia. Și nu doar pe Iulia, că și în aceste ședințe de spiritism, Hașdeu spunea și scria că nu a comunicat doar cu Iulia, ci și cu alte rude. Cu Nicolae, fratele savantului, mort și el la 19 ani, la Sankt Petersburg, fiind implicat într-un complot politic. Cu Tadeu, bunicul savantului, cu Alexandru, tatăl, dar și cu alte entități din altă dimensiune. Pianul Iuliei, la care fata a învățat să cânte de la o vârstă fragedă, a rămas nemișcat de la moartea tatălui ei, singurul care s-a bucurat de ultimele acorduri compuse de fiica lui, auzite sau nu, în timpul ședințelor de spiritism. Unii spun că în vremea construcției castelului se auzeau acorduri de pian în fiecare noapte și aplauzele scriitorului Bogdan Petricei cu Hașdeu. Acela ar fi fost spiritul Iuliei care cânta la pian. Alții însă povestesc cum se stingeau lămpile localnicilor atunci când veneau cele 4-5 persoane care participau de fiecare dată la ședințele de spiritism. Una dintre aceste persoane era mediumul. Mediumul se afla în transă, era posedat de spirit. Iar mediumul scria mesajul spiritist pe un manuscris. Îl scria ca și cum era electrocutat. Și când mediumul ieșea din transă, aproape că era epuizat, ca și cum ar fi fost controlat de ceva, o entitate din altă dimensiune. Dar există legende mult mai dure legate de castelul Iulia Hașdeu. Dacă cineva trece prin fața castelului și vrea să înjure, nu poate, limba îi se face clei. Însă Hașdeu și-a continuat multă vreme practicile spiritiste, încercând cu disperare să comunice cu fiica sa pierdută. Era pesimist și singuratic, trăind în straniul castel ca o pasăre de noapte. Credea că spiritul Iuliei era cel care îl sugestiona în toate. Din arhiva spiritistă putem afla că la 12 aprilie 1891, cărturarul a primit propunerea de a așeza de o parte și de alta a scării, undeva la intrarea în cavou, 2 oglinzi, pentru a avea infinitul. Prezența acestor 2 oglinzi are rolul de a purifica sufletul celor care pășesc în castel, pregătindu-i pentru ceea ce vor descoperi în interior. Multă lume l-a crezut pe Hașdeu nebun, vrăjitor. Nu, Hașdeu nu a fost nici nebun, nici vrăjitor. A fost un tată doborât de durere. Un tată care și-a alinat această durere prin spiritism. În 1902, altă tragedie avea să-l lovească pe Hașdeu, moartea soției sale. Rămas acum fără cele 2 Iulii,
Scriitorul era pe deplin pierdut. Nu mai avea niciun motiv să-și continue viața sau operele. Își chema moartea în aproape fiecare clipă. În 1907 se stinge și el din viață. Este înmormântat în București între cele două Iulii, soția și fiica. În Biblie scrie că cei vii știu că vor muri, dar cei morți nu știu nimic. Biblia spune că moartea este o stare de inconștiență. Din punct de vedere al creștinismului, spiritismul reprezintă o activitate interzisă. Conform Bibliei, morții nu pot comunica cu cei vii. Și atunci rămânem cu această întrebare. Ce s-a întâmplat aici? A reușit Bogdan Petricei cu HD să spargă barierele morții și să își reîntâlnească fiica prin spiritism? Ca orice enigmă, castelul atrage după sine și povara legendelor, care se țes departe de civilizația amețitoare a sfârșitului de mileniu. Cu cât știința și curiozitatea oamenilor vor încerca să dezlege misterele de aici, cu atât vor rămâne mai de nepătruns faptele unui părinte, marcat de o durere cuprinzătoare cât tot pământul. Cu ochii plini de lacrimi, duiosul ei părinte, pe migălite rânduri stă nopți întregi plecat. Sunt gândurile moartei, sunt urmele ei sfinte. Și acum el înțelege, să poarte atâta minte, un cap așa de tânăr a fost de neiertat.